Da. Uite, uite. Râjii, hai afară. Râjii. Ieși afară, Râjii. Haidem afară. Hai afară. Haidem afară. Hai, haidem. Hai afară. Hai. Hai afară, hai. Hai afară. Hai. Hai. Hai afară. Haide. Hai, rășcoțel, haidem afară, Râjii. Haidem afară. Hai, mergi? Hai afară. Hai. Hai, Lenuțule, afară. Hai. Hai afară, mergi? Haidem, haidem, haidem afară. Hai, hai, hai. Hai, hai. Hai. Hai, mișcă-te. Mișcă-te afară. Hai afară. Lențcuiul ăsta. Hai, haidem. Hai afară, hai. Hai afară. Haidem afară, băieței, la băieței, la fetiți, haidem. Hai, că brățoaua te așteaptă. Hai. Hai, te așteaptă pătrușile pe la dvor. Ia, ia cealaltă te roagă, hai. Hai, Haide. rășcoțel, hai afară. Hai, trezește, haidem. Hai, haidem afară. Hai, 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 haidem afară. Așa.